Salutare tuturor, eu sunt Mecai și bine v-am regăsit la un nou episod din Overwatch. N-am mai pus de ceva timp Overwatch, plus că m-am avut și în activitatea aia și prea mai am chef, deci nu știu dacă o să mai postez foarte mult Overwatch. Dar pe lângă asta nu ne jucăm normal în Quick Play sau ceva, ne jucăm un mod, de fapt ne jucăm un mod de joc, ar fi, un joc făcut de jucători, de alți playeri, în care, de exemplu, nu știu, ultimata mi s-a facilitat, ați observat și voi. Sunt chestii destul de interesante din punctul meu de vedere, care merită, zic eu, gen, pot să dau ulta, poc, până pe nimeni nu văd nimica, la cancel, dar trebuie să omor pe cineva și practic mi se face, arată și unde este acum, mai nou. Și dacă aș da eu, și observați că deja aproape mi s-a făcut ultimata. Foarte interesant din punctul meu de vedere și pana, este fun. Pentru chestia asta este foarte fun. Încă o chestie, am descoperit problema, nu știu dacă știți, dar am făcut un live stream și în videoclipuri, o să cred că încă n-am spart. La mâna mea ce să fac, bă. La ce am făcut? M-a spart asta. O să schimbăm cu un mini Hanzo, băgăm un Hanzo aferin cu coerent, practic, mă înțeleg. A spart. Avem și cu respawn chestii. Deci, ce să zic? Șpecher. Deci am rezolvat problema aia, este din cauza monitoarelor, deci chiar este din cauza monitoarelor, cum am spus și eu, practic, nu știu. Și nu de mirare că cei care au două monitoare au lag și un singur PC. Eu care n-aveam lag și aveam decât un monitor, dacă au două monitoare, într-un fel de lag. Trițar neamul, te-am spart! Hai, dați-mi de mine. Trițar neamul, m-am spart. Am tăs. Deci, ideea e că monitorul pe care mă joc în clipa asta este pe 144 de Hz și monitorul pe care, să zic așa, mamă, de ce para mea. Am tăs. Și monitorul pe celălalt, care văd totul sau pana mea l-am luat, mă rog, l-aveam înainte, de 60 Hz și nu poate fi overclockat. Că dacă l-aș fi overclockat, ar fi fost o idee ceva mai bună. Dar cum nu e overclockat, asta e și asta e problema. Asta este problema. Deci, efectiv, efectiv nu sunt compatibile, adică nu se pupă. Și în live stream-uri și în videoclipuri. Și am încercat să le fac la la 60 Hz, dar mă face o prostie, îmi bagă monitor principal celălalt. O să mă mai uit și să mai încerc. Dacă aș reuși să fac ambele la 60 Hz, ar fi o problemă foarte bună. Singura problemă e că nu am vreo problemă de genul ăsta, e când am două PC-uri, gen. Atunci nu este absolut nicio problemă. Și chiar este ok. Dar până atunci, asta este... dar nu știu, sper să vadă tot ok, să nu se miște ok și da, pana mea. Mai și vorbesc foarte mult, pana mea, că ne jucăm destul de mult și de asemenea avem ce face și noi. Bă, da, nu înțeleg o chestie, de unde vin fragăricii ăștia? Vin de aici, oare? Eu asta nu înțeleg, gen, chiar vin de aici fragăricii? Nu, asta nu înțeleg, de unde vin? Fragăricii ăștia, fragăricii. Mamă, cum e tema. Ce de frerică asta? Ia uite-l, bă, ce mă vedea prin pereți. Trăiar, neamul. Dați să vezi ce vă fac eu acum cu Reaper. Walks among you. La spart. Trițar neamul, te-am spart. Te-am spart, boi! Iocuru! Iocuru! Cu mic de pareță pe gură! Pareță pe gură!
Părăză pe ură! Te-a spart Trăițar Neamu. Trăițar Neamu! Știam că așa să fac. Aștepta să-mi dau eu King. Oh, Trăițar Neamu! Te-a spart! M-a spart. M-a spart ăștia pe mine. Foarte tare. Haideți să mă joc jocul ăsta. Back from the graves. Deci da. Dacă... Na, îmi pare rău chestia asta cu bugiuitul ăsta. Ea nu se pupă. Uite, rămână copii. Deci da, dacă nu voi fi nevoit să folosesc decât un monitor și pe ăsta de 144 de Hz și abar n-am, chiar nu pot să-mi explic altceva. Trăițar Neamu, de ce vii tu pe mine să mă omori? Fucking hell. The hunt for his pride. Trăițar Neamu nu veni pe mine. Trăițar Neamu că te-am spart. Trăițar Neamu. Mamă, veni și ăsta. Super. Îmi place să mă joc cu Vero Craci. Mamă, Ganji direct. Ce vorbești? Ganji, vreau pe Ganji. This my curse. Te-am spart, te-am spart. Te-am spart cu metre. Cu metre. Te-am spart. Dă-te-n pana mea. Die urie. Trăițar Neamu, care dai în mine? Trăițar Neamu. Care dai în mine? The hunt fries for his prey. Cu Trăițar Neamu, unde e, bă, băiatule? Bă, tu faci o glume cu mine, bă, băiatule? Trăițar Neamu, cum a spart ăsta. Mi-a dat-o rău, mi-a dat-o la corazon, nu. Lasă-mă, Trăițar! Trăițar Neamu! Trăițar Neamu, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace. Bă, ta băga mea și piciorul că să-mi what the fuck, bă, cu Doom s-ar merge, nu? Dar nu știu cu Doom s-ar merge. Aoleu, fuck it, 7 minute. Și nu prea aș vrea să renunț la un monitor, având în vedere că tocmai mi-am luat birou de 2 metri și chiar mi-am dorit 2 monitoare, nu cred că ar fi... Acum trebuie să iau PC de gaming. Dar nu aș vrea neapărat asta. Nu de gaming, PC de gaming. PC de gaming, dar nu aș vrea neapărat chestia asta pentru că ar fi o chestie mai ortodoxă. What? Are absolut niciun sens. Știu, ce-am cu chestia asta și pe cine copiez? Trăițar Neamu! Trăițar Neamu! Trăițar Neamu! Trăițar Neamu te-a spart. Trăițar Neamu te-a spart. Trăițar Neamu te-a spart. Bă, joacă și unul cu Doomfist, băgăm și pe în el. Trăițar Neamu! Nu știu și că vine cu chestia asta, dar bine, nu contează eu. Trăițar, bă, băgăm și piciorul că îmi dă el click dreapta. Sau eu, nu știu ce care-i fază. Trăițar Neamu, Trăițar Neamu! Trăițar Neamu! Bă, băiatule, băi, tu nu știi cu cine vorbești, mă, băiatule. Trăițar Neamu, câte spart. Mamă, te-am spart, băi! Bă, îmi pare rău, what the fuck? Unde m-am dus, bă, că vezi piciorul. Ok, tot e aici, ok, practic. Ok. Nigga, you get roasted. Neamu, lăsă-mă face. Mamă, ce i-am dat-o și să mi-am dat-o. Uite așa. Fire on the hole! Neamu. Bă, Trăițar, care ești, bă? Nu ești un stepper. Mamă, ce-a făcut Mecri? Oh, Aghid. Oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, tu much effects. Tu mici effects, băi. No, m-a omorât, bă, m-a omorât pasiva ăla. Bă, ce pasiva aia handicapatară să-mi bă piciorul.
Cea mai... Adică, uite și pe ăla. Și mai prost. Țarneamul! Nu vede nimeni. M-a văzut window cocker. Cockmaker. Cockmaker. Pizza maker. What the fuck? Vrei țarneamul că n-am cum să te iau de acolo. Vrei țarneamul că te iau. Te iau. Am zis că te iau. Nimeni nu mă ia pe mine, boys. Nu știu, n-am cum să iau frate. What the fuck? Bă, ce e asta, bă, băiatele, bă. Nu, trebuie țărneamul, am, alo. Și m-a luat fix în freză. Fix în freză. Okidoki. A, nu. Hai că mi-a dat iar microfonul pe mut. I got you in my cox. Ne bată ăștia sau ne bate? Trebuie țărneamul, lasă-mă în pace. Trebuie țărneamul, lasă-mă în pace. Să moară Gibilan că vii după mine. Nu, shit. Just what I needed. A, trebuie țărneamul. Lasă-mă în pace. Caca! Un shift din nou sus. Un shift din nou jos. Țărneamul. Țărneamul de-n spăr. Ce să-ți căcată e pe ea să-mi va plece. Țărneamul am spart-o, nu pasă, am spart-o. Am șpirt-o. Știți ce înseamnă să șpiergi un om? Știți ce înseamnă? Directul de aici. Ăștia habar n-au ce lovesc. Sper mă duc. Dă-te dregi. Dă-te naibii. Cum mai trebuie am spart? Nu, mă sparg chestia pe mine. Abort the mission. Abort the mission. Abort the mission. Oh. Abort the mission, boys. Yugi că nu care. Chinatown. What the fuck? Mirdis, my friend. Touch your engines. Hai bă să-i spargem pe frate, să facem cât 100. Trebuie țărneamul. Trebuie țărneamul cât am spart. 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 Trebuie țărneamul. Lasă-mă pace. Holy shit. Am înțeles, v-am dat șmecherie. Trebuie țărneamul cât am spart. What the fuck? M-a luat, băga mea și piciorul. Ce de retardat bă ăla mergea după mine, băga mea și piciorul. Bă, distrusule, după chiluri. Sinucide-te, băiatule. Troița, n-am după chiluri. M-a spart. Ce fraier. Îi țărneam că te-am spart. Bă, băgam și piciorul în el cumva. M-a spart. M-a spart pe mine. It will take more than that to spart. Bă, trebuie țărneam că o să... Țărneam că te spart. Bă, mea și piciorul. Cum e te spart? A, te țărneam. Trăi țărneamul. Mamă, deci cred că tot episodul ăsta o să zic trăi țărneamul. Doamne! Nici pe ăsta. Mai te-am spart. Unde dracu să dai Meteor Strike-ul? Ia zi, boss. Bă, măcar l-am spart pe ăla. 15? 15? Parcă înseamnă 15, practic. Și știi ce s-a... Bă, trăi țărneamul că te-am spart, boss. Spart, bă, ce ultă handicapată își dă uși după ultimate aia. A, bă, trăițe, m-am ucis. Uite, mă spawne și tu, mă, jocule. It's honey, boys. Uite pe ăla. Bă, cum e?
mă, ăla, că l-am văzut undeva. Bă, băga mea și piciorul. Uite pe ăsta. Bă, băga mea, păi dacă vine 700 pe mine, logic că mă omorâți. Raver, nemu. Și acum așa un pic de soldier pe final. Soldier mare. Tăițar, neamu. Bă, băga mea, știi, continue că m-a ținut, te sinucide-te, copilule. Am înțeles, am sunat și telefonul. Tăițar, neamu, te spart, te spart, te spart. M-a spart ăsta, m-a spart ăsta, m-a spart ăsta, m-a spart ăsta. What the fuck? Bă, cum e, trebuie venit după mine, bă. Haide, bă, hai, mă, că putem, mă, copilași, mă, copilași. Mamă, te-a spart. Hai, mă, cu 3 kills remaining, chestii de genul. Hai, mă, un kill, așa, mă, Trăivar. Victorie, boys. Și 16 minute și 20 de secunde, 21, mamă, ce îmi place să mă uit pe ceva monitor, să șmite. Play of the game, Heartbreaker, Heartbreaker. Bate erau în engleza. Oh, mă, că știu cu distrușilor. Heartbreaker, oh, mă, ușor, că eu am eu pe engleză. Glumesc. Ok. Maker. Mie trebuie să dau lui Ganji, că îmi sunt gay și îmi place Ganji. Îmi place gangbang. Glumesc. Ok, asta a fost cam un episod ciudat și cu 3 țări neamul. Ok. Păi cam atât, fraților, cu acest episod. Eu mă duc să mă sinucid și... nu glumesc. Nu chiar, nu știu. Deci da, eu am fost Mecai și noi ne vom revedea în următorul episod. Nu știu dacă mai facem o oraș foarte, foarte mult, dar nu știu, vedem. Mă rog, cam atât a fost. Am fost Mecai și vă spun la revedere. Pa, pa.